Bună ziua, prieteni! Suntem din nou pe canalul unde discutăm despre siguranță rutieră și, deși zilele astea sunt foarte ocupat cu alte proiecte, trebuie să revin la Brașov, unde toți tâmpiții proiectează, construiesc și semnalizează drumuri, iar alții avizează, adică garantează siguranța voastră rutieră. Un abonat al canalului mi-a cerut o informație despre standardele rutiere din România și mi-a arătat un răspuns stupid de la DRDP Brașov. DRDP Brașov. Nu știm la ce standard vă referiți, dar noi aplicăm prevederile din OU 905, articolul 84, aliniatul 1, unde stipulează clar că elementele reflectorizante se montează astfel încât partea roșie să fie vizibilă pe sensul de mers. În cazul nostru, drumul fiind separat cu parapet pe mijloc, trebuie să existe catadioptrii roșii și pe stânga și pe dreapta. Doar la drumurile fără separator pe mijloc vezi și elementele albe de pe contrasens. Acest aspect este deosebit de important, mai ales în cazul autostrăzilor și a drumurilor expres, unde în momentul în care vezi culoarea albă, îți poți da seama că ești pe contrasens. Acest principiu se aplică peste tot în lume. Dar probabil că șoferii nu cunosc acest aspect și din cauza asta avem atâtea cazuri de mașini care circulă pe contrasens pe autostrăzile din România. Am fost foarte curios de articolul unde se dezbate subiectul și am găsit această postare, iar discuțiile sau răspunsurile acestor inteligenți m-au înfuriat la culme. Ce spune DRDP în postare? Vandalizare de proporție a elementelor de siguranță rutieră. Peste 400 de elemente reflectorizante au fost distruse pe DN13E între Sfântul Gheorghe și Vâlcele. Elementele reflectorizante sunt foarte importante pentru siguranța rutieră, pentru că îi ajută pe șoferi să se ghideze. Și eu completez. Trebuie să fie obligatorii pe toate drumurile. DRDP mai spune că paguba se ridică la peste 20.000 de lei și au depus o sesizare la IPJ Covasna. Linkul postării îl găsiți în descriere. Așadar, am intrat în vorbă cu specialiștii sufletului, care nu au nume, doar se ascund sub logo-ul DRDP Brașov și le-am spus că, bine că i-au vandalizat, că oricum nu prea erau culorile potrivite. Ei vă ajută să corectați semnalizarea rutieră, iar voi vă plângeți. Și le-am indicat 3 fragmente din videoclipurile de pe canal, care fac referire la modul în care se montează catadioptrii în calea de rulare. Hai să vedem și să le reamintim acestor dobitoci, care sunt plătiți din banii voștri, ce sunt catadioptrii și cum se montează. Alo, DRDP-ul, mă bolovanilor, urmăriți cu atenție și cu mare preocupare, da? Luminile vehiculelor sunt de culoare albă în față și de culoare roșie în spate. Asta înseamnă că dacă vezi un punct de lumină albă, înseamnă că ai un vehicul sau un obstacol care vine spre tine sau care este staționat cu fața spre tine, iar tu trebuie să-l ocolești sau să depășești acel obstacol prin partea dreaptă. Dacă vezi un punct de lumină roșie sau galben, înseamnă că ai un vehicul sau un obstacol care este în aceeași direcție cu tine. Tu îi vezi spatele și trebuie să-l ocolești sau să-l depășești prin partea stângă. Explicația o dau și celor de la IGPR, Direcția Circulației, pentru că am avut o discuție cu unul dintre responsabili care nu părea să știe care este logica culorilor ce se utilizează în calea de rulare. Alb pe stânga, galben pe dreapta. Alb pe stânga, galben pe dreapta. Alb pe stânga, galben pe dreapta. Catadioptrii sunt elemente reflectorizante care se montează pe parapeți sau în calea de rulare, marcând de regulă extremitățile drumului, iar culorile acestora sunt întotdeauna alb pe partea stângă a drumului și roșu sau galben pe partea dreaptă a drumului, dintr-un motiv foarte simplu și logic. Când întâlnești o lumină albă în trafic, o ocolești prin dreapta. Când întâlnești o lumină roșie sau galbenă, o ocolești sau o depășești prin stânga. Alb pe stânga, roșu sau galben pe dreapta. Alb pe stânga, galben pe dreapta. Și tot așa. Bun, și primesc acest răspuns. Aceste catadioptrii erau maonați, așa cum afirmați în video. Motivul fiind că așa prevăd reglementările legale. În paranteză, articolul 48 din OUG 195/2002. Și ca sugestie,
Dacă ne permiteți, ar fi bine ca în analizele dumneavoastră să prezentați și baza legală care stă la baza afirmațiilor. Altfel vorbim doar de niște păreri. Oamenii îmi dau sugestii. Ei au bază legală. Nu prea știu care e aia, dar au auzit că au pe undeva. E undeva într-un seif, bine încuiată, la fel cum sunt și ei de încuiați. Și colegul nostru de canal îi întreabă de ce alt DRDP marchează și montează diferit acești catadioptri. Și mai apoi eu îi întreb care crede ei că e baza legală pentru a pune catadioptrii roșii și pe stânga și pe dreapta. Pentru că articolul 48 din codul rutier, de la capitolul 5, vorbește despre viteza și distanța între vehicule. Ce are viteza cu catadioptrii? Ori eu, ori ei, cineva nu-i de pe planeta asta. Și tot DRDP comentează. Fără supărare, dar am văzut că faceți analize amănunțite asupra reglementărilor din domeniul siguranței rutiere. Ar trebui totuși să cunoașteți legile și normele tehnice din acest domeniu. Serios? Eu ar trebui să le cunosc? Și am întrebat și eu încă o dată. De ce cei din Prahova au montat corect culorile catadioptrilor? N-au respectat standardul? La care primesc acest răspuns. Aici va trebui să îi întrebați pe colegii noștri de la DRDP București. Noi respectăm prevederile din OUG 195, articolul 84, aliniatul 1. Deci, dacă inițial îmi spunea de articolul 48, acum îmi vorbește de articolul 84. Mă duc la OUG 195 și văd că la capitolul 6 se vorbește de infracțiuni și pedepse. Iar articolul 84 este abrogat. Ce e în neregulă cu mine? Sau ce e în neregulă cu ei? Și întreb și eu ca prostul. Știți măcar care e trotuarul drept și care e trotuarul stâng? Că sunt foarte curios. După ceva timp, DRDP Brașov îmi spune că de fapt este vorba de articolul 84 din regulament și nu din OUG 195. Cum spunea, eu ar trebui să cunosc legile și normele tehnice din domeniu. Abia la a treia încercare, omulețul albastru a menționat corect articolul de lege care vorbește despre catadioptrii și elementele reflectorizante. La aliniatul 1 scrie negru pe alb că pe stâlpii de ghidare lamelari și pe parapete se aplică dispozitive reflectorizante de culoare roșie și albă sau galbenă. Alo, DRDP Brașov? Dispozitive reflectorizante de culoare roșie, albă sau galbenă. Roșu, alb sau galben, da? Și tot acolo scrie că dispozitivele reflectorizante de culoare roșie trebuie să fie vizibile numai pe partea dreaptă a drumului în sensul de mers. Asta mi-a transmis omulețul albastru. Și acum îi răspund nedumerit. Deci e vorba de regulament și nu de OUG. Ați observat acolo în text ceva despre alte culori? Pe stâlpii de ghidare lamelari și pe parapete se aplică dispozitive reflectorizante de culoare roșie și albă sau galbenă. Oare de ce? Cum se aleg culorile? Trotuarul stâng sau trotuarul drept? Sau nu contează? Roșul și albastru sunt culorile cel mai puțin retroreflexive și nu-ți trebuie doctorat ca să știi asta. Mai vezi o dată explicațiile din clipurile video menționate anterior. Iar omulețul albastru tâmpit, cu contract de muncă la DRDP Brașov, continuă. Textul de lege este destul de clar în ce privește culoarea. Dispozitivele reflectorizante de culoare roșie trebuie să fie vizibile numai pe partea dreaptă a drumului în sensul de mers. Nu este la alegere. Și mă întreabă, dumneavoastră știți care e partea dreaptă a drumului corelată cu sensul de mers? Care o fi partea dreaptă a drumului corelată cu sensul de mers? Și care o fi partea stângă? Voi cei care sunteți de pe planeta Brașov, știți care e partea dreaptă a drumului? Hai cu comentariile. Poate să eu tâmpit. Așa că ajutați-mă să aflu care e partea dreaptă și care e partea stângă a drumului. Că eu vorbeam de catadioptrii roșii pe partea stângă. Discuția s-a purtat pe mai multe post-comentarii și DRDP Brașov mă întreabă. Și dacă ne permiteți, dumneavoastră pe ce bază legală faceți afirmațiile conform cărora semnele de culoare roșie se ocolesc prin stânga și semnele de culoare albă se ocolesc prin dreapta? Și întrebarea venise după ce făcuseră confuzia de articole și de acte normative. Uite de ce. Dacă vezi un punct de lumină albă, înseamnă
că trebuie să-l ocolești sau să depășești acel obstacol prin partea dreaptă. Dacă vezi un punct de lumină roșie sau galben, înseamnă că trebuie să-l ocolești sau să-l depășești prin partea stângă. Acum e ceva mai clar sau tot întuneric? Și, cum nu se putea altfel, sare în ajutor Vancea Elod. Nu știu să citesc ungurește, sper să nu greșesc. Vancea, care vine tare din urmă, să dea cu capul în parapet și în cadra dioptrii. Ci că ocupați-vă mai departe de cules căpșuni în Spania. Lăsați comentariile de specialitate. Ocupați-vă? Serios? Oamenii de specialitate scriu meau ca pisica și bați ca becul? Și să vedem cine e specialistul. Păi am găsit pe internet declarația de avere a domnului specialist, unde scrie că e șef de sector la DRDP Brașov. Hai să vedem mai jos. O căsuță modestă și ne dăm cu A6. Normal, din salariul de 1150 de euro pe lună, ce altceva să-ți cumperi? A6. Da, mă, Vancea, și ție nu-ți cade cerul pe tine când unul de la culesul căpșunilor îți arată incompetența? Că doar tu ești mare șef și ai și școală, nu? Ești inginer? Ce fel de inginer ești tu când nu știi care e malul stâng și care e malul drept? Ești rezultatul acelei școli de care vorbea Băsescu. Dar mai grav este că nici nu-ți dai seama cât de prost ești, iar prostia ta omoară oameni. Că ăia de la circulație se bazează pe școala voastră de proști și avizează orice. Nu că școala lor ar însemna ceva. Și ca să știi și tu, ăia care culeg căpșuni sunt mai fericiți decât tine. După ce termină norma sau ziua de muncă, trăiesc liniștiți, fără grija că vine DNA-ul peste ei. Circulă pe drumuri sigure, bine construite și semnalizate, iar venitul lor este cel puțin dublu sau triplu decât salariul tău. Dar nu ești becher. Și stai că sare și Barco Abel, un alt șef de secție. Ăsta e de la SDN Sfântul Gheorghe. Ăsta mă învață cum e atitudinea. Atitudinea e singura armă pe care o putem avea față de proști. Că altfel, uite cum ajung unii parlamentari, miniștri, prim-ministri și chiar președinți. Fără atitudine a ajuns țara asta pe mâinile voastre. Iar apoi ăsta, fiind un om mare, om cu carte, un intelectual, îmi pune mâna pe carte ca să te documentez. Și dacă inițial am crezut că poate fi o scăpare, omul insistă și ulterior să pun mâna. Iar la final, oamenii din DRDP sunt contrariați de afirmația că peste 50% dintre accidente sunt datorate semnalizării rutiere defectuoase. Îmi dau să citesc din concluziile competenților de la rutieră, fără să înțeleagă nimic de acolo. Așa că, pentru voi, dragi drumari, dacă vă doriți respect, trebuie să trageți concluzii din rapoarte și statistici. 1. Viteza neadaptată condițiilor de drum este considerată cauza celor mai multe accidente rutiere. Însă cine știe care este viteza corectă atunci când știi că pe un drum național poți circula cu 100 de km la oră și îți apare din senin o curbă, uneori deosebit de periculoasă, care nu este semnalizată, nici cu indicatoare și nici cu marcaje vizibile, atât pe zi cât și pe timp de noapte, ceață sau ploaie. Care este viteza optimă atunci când șoferul nu știe că sub roți există un strat de praf sau noroi care se manifestă aproximativ la fel ca gheața? Aceeași mașină va avea o distanță de frânare cu 20-100% mai mare pe o suprafață asfaltică acoperită cu praf sau noroi decât pe un asfalt curat. 2. Traversarea neregulamentară a pietonilor este de asemenea o cauză des întâlnită în rapoartele poliției, doar că poliția rutieră nu a dispus amenajarea de treceri de pietoni corect amplasate și în locurile necesare. Mergeți pe orice drum național și numărați trecerile de pietoni din localitățile rurale. Există localități fără nicio trecere de pietoni. Cum vor trece strada locuitorii acestor localități? 3. Neacordarea de prioritate pietonilor este o altă cauză majoră, însă prioritatea de trecere acordată pietonilor se poate face doar dacă trecerea de pietoni este corect marcată și semnalizată, cu marcaje și indicatoare, care să fie vizibile atât pe timp de zi, cât și mai ales noaptea, pe timp de ceață sau ploaie. Numai în București, în ultimii 5 ani, nu s-au refăcut marcajele rutiere.
iar indicatoarele, dacă există, sunt de cele mai multe ori acoperite de vegetație. 4. Neacordarea de prioritate vehiculelor este o altă cauză favorizantă de producerea accidentelor, de multe ori cauzată de arhitectura amenajărilor rutiere. În cazul intersecțiilor Y, șoferii vehiculelor comerciale, fără geamuri în spate, sunt în imposibilitate fizică de a se asigura și a ceda prioritate vehiculelor ce vin din partea dreaptă. Prioritatea de dreapta este una din erorile Convenției de la Viena din 1968, care a preluat această normă din regulamentul britanic, Locomotives on Highways Act, din 1865, unde prioritatea de dreapta este perfect logică, mașinile având volanul pe partea dreaptă. Cum ați putea acorda prioritate de trecere în intersecția în care intrați și unde nu întâlniți niciun indicator sau marcaj? De regulă, marcajele nu există. În unele cazuri, indicatorul este amplasat la 30-200 de metri de colțul intersecției, iar în alte cazuri, indicatorul este ascuns de vegetație. 5. Pietonii pe partea carosabilă. De multe ori sunt prezenți acolo din cauza că nu există trotuare sau un acostament delimitat de marcaje. Iar acest lucru se poate întâlni nu numai în localități rurale, ci chiar și în orașe sau municipii. Iar acele drumuri au fost deschise circulației publice cu avizul poliției rutiere. Ei garantează siguranța rutieră a oricărui drum public. 6. Depășirea neregulamentară este o altă cauză majoră de accidente. Deși suntem tentați să culpabilizăm întotdeauna șoferul, această manevră cu grad mare de periculozitate nu se face întotdeauna cu intenție. De multe ori te angajezi într-o depășire fără să știi că la jumătatea manevrei vei intra într-o curbă sau că banda de circulație dispare neașteptat. Lipsa semnalizării rutiere face posibile aceste lucruri, iar de multe ori semnalizarea de acest tip este făcută abuziv, doar cu scopul de a-i determina pe șoferi să încalce regulile, pentru ca mai apoi să devină subiecti de corupție. Știți voi, amenda mare, șpaga mare. 7. Circulația pe sensul opus este posibilă oricând în România, fără ca măcar șoferul să-și dea seama de asta, fie datorită marcajelor inexistente, fie marcajelor și indicatoarelor a căror semnificații te obligă să mergi pe contrasens în mod eronat. Ca dioptrii, acolo unde există, te fac să crezi că ar trebui să mergi pe contrasens, adică să-i ocolești prin stânga pe sensul opus. 8. Neasigurarea la schimbarea direcției de mers este imposibil de realizat în anumite arhitecturi rutiere. Pe lângă intersecțiile Y, la care am făcut deja referire, există intersecții unde nu poți acorda prioritate de trecere datorită fluxurilor de trafic intermitente, iar prioritatea este alternativă. Când ai liber din dreapta, vine un vehicul din stânga și invers, iar intrarea în intersecții nu este optimizată prin marcaje, astfel încât să permită aceste manevre fără risc. Șoferul unui vehicul surprins în această situație va fi considerat vinovat de producerea accidentului, chiar dacă el s-a asigurat temeinic înainte de a intra în intersecție. Însă el n-a putut prevedea că pe drumul european, unde viteza legală este de 100 de km la oră, va apărea un vehicul care se deplasează cu 28 de metri pe secundă, iar el are nevoie de minim 5-10 secunde pentru a intra și ieși din intersecție. 9. Neasigurarea la mersul înapoi este cea mai comună cauză de producere a accidentelor rutiere. În general, soldate doar cu pagube materiale. În România, nu există nicio parcare din care șoferii să poată efectua ieșirea în condiții de vizibilitate și de acordare a priorității. Toți șoferii, chiar și tu, sunt în imposibilitate de a ieși din parcare cu spatele, în condiții de siguranță. Așadar, ieșirea din parcare cu spatele rămâne o loterie. Mă băieți, dacă n-ați înțeles nimic, mai ascultați o dată ce v-am spus, că de cetit, voi cetiți, dar nu prea înțelegeți. Vă doare în cur pe toți de semnalizarea rutieră pe care o faceți. Omorâți oameni. Nu vorbim doar de simple greșeli personale, ci despre lucruri grave. Ce spuneți, domnul ministru? E în regulă? Nu e în regulă. Cum credeți că se fac lucrările astea?
Nimeni nu poate să conteste că nu există contrabandă. Am înțeles. Dar de ce nu există elemente reflectorizante pe drumurile din România? Mă miră și acum de ce nu s-a făcut acest lucru. Băieții ăștia din subordinea dumneavoastră, credeți că vor înțelege ceva din acest video? Poate vorbim doar așa, de dragul de a vorbi. Și eu cred același lucru. Și în toți acești 2 ani, noi așa ne-am comportat. Asta a fost pentru azi. Acum știți cum ajung aceste proiecte la avizat la cei de la rutieră, pe care le semnează fără să clipească. Butonul like este gratuit. Aștept cât mai multe comentarii și urări responsabililor de siguranța circulației din Brașov. Dacă veți distribui aceste videouri, mulți vinovați fără vină ar putea învăța să nu semneze procesele verbale după un accident și după ce vor analiza de ce nu au acordat prioritate, de ce au intrat pe contrasens, de ce nu au redus viteza și așa mai departe, să ceară daune atât poliției rutiere, care este garantul siguranței rutiere, cât și administratorului drumului. Dacă vreți să vedeți și grozăviile din alte județe, click aici pentru a urmări întregul playlist. Să ne reauzim cu bine, fără evenimente. Poliția, organele statului trebuie să-i prindă pe cei care nu respectă legea.